Bună, sunt Iguana, sunt la Viral și vă răspunde la cele mai căutate întrebări despre mine. Iguana Discord. Presupun că sunt alea, pozele Discord, nu știu ce. Sunt niște poze fake cu AI. Cred că au început de când aveam 16 ani, adică eram minoră. Iguana Basaus. N-am vrut să vin din prima, chiar n-am vrut. Adică cumva Iulia m-a convins că eu știam de ea nu știa de mine. Nu știu, pur și simplu n-am vrut că mi-era lesez din casă, efectiv. Nu știam ce o se întâmple, mi-era frică că poate o să ies cumva prost. Nu știu, nu prea îmi plăcea mie să ies așa din zona mea de confort, dar până la urmă am mers și chiar a ieșit foarte bine. Și mi se pare că chiar am ieșit ok, gen că am ieșit prima și așa, adică a fost cel mai bine pentru mine, pentru că eu sunt o lepră ordinară și nu pot să duc prea mult la probe și la astea, deci a fost perfect pentru mine. Iguana Discord. Presupun că sunt alea, pozele Discord, nu știu ce. Sunt niște poze fake cu AI, editate, mă rog. Cred că au început de când aveam 16 ani, adică eram minoră. Adică sunt niște ciudați, asta pot să zic, da, editați poze cu copile de 16 ani. Și ce pot să zic? Sunt false, efectiv. Dar se și vede, la un moment dat era o poză cu mine, deci eu am pirs în buric și părea că am pirs în... Mă rog, da, deci nu sunt reale. Mulțumesc frumos. Iguana costum de baie, da. Nu știu, eu mai postez când sunt la mare TikTok-uri cu mine costum de baie și ăștia vor să vadă costumul meu de baie, adică să vadă domnișoarele, nu știu ce. Cea mai stupidă întrebare, căutare posibilă, mă rog. Iguana unghii. Da, astea sunt, așa se prezintă. Eu fac niște unghii foarte turbate, îmi plac foarte mult. Îmi pun fidget spinner pe ele, le turbate, exact cum sunt eu, turbate. Mie îmi plac unghiile turbate, lungi, nu subțiri, doamne, curte, French tips de-astea. Deci, dacă vă uitați la unghiile mele, o să ziceți, wow, ce se întâmplă cu domnișoara. Iguana frumoase toate trei. Nu știu, nu cred că a pornit de la mine neapărat chestia asta. Nu cred. Zic copiii ăștia frumoase toate trei. Eu prima oară nu înțelegeam care trei, cine stă la trei. Și după mi-am dat seama că eu și doamnele și trei. Cea mai de căcat chestie, nu știu ce pot să zic. Da. Despre Iguana. Câți ani are Iguana? Am 19 ani. Fun fact, sunt cea mai mică din Basaus. Eu sunt cea mai mică și după vine Ariadna, care are 19 ani și am 19 ani. Dar eu sunt născută pe 22 septembrie 2006. Iguana conflict Basaus. Nu prea am avut certuri propriu-zise, adică nu am certat cu nimeni neapărat, dar cu Ari și cu Cedi. Cu Ari, eu n-am avut nimic personal cu ea, deci eu n-am nimic cu fata, Doamne ferește. Eu când am văzut, am zis, o fată, ce tare. Da, ea s-a gândit că este o idee bună să facă o glumă după ce m-a cunoscut de, nu știu, 10 minute, ceva de genul, să facă o glumă despre copiii emo, că ei nu-i plac oamenii emo și fetele cu tatuaje. Da? Așa se prezintă. Da? Și eu, când am auzit, mi s-a făcut rău. Am zis, ce se întâmplă? Ce are fetița asta cu mine? Și de atunci n-am suportat, dar nu am certat cu ea să-i zic, fă, ce faci aici, ce... Am zis, lasă, stai acolo, liniștită. Și cu Cedi, toți avem aceeași părere, e prea mult pentru noi, prea mult. Nu vrem să... așa. Iguana creator de conținut. Nu știu, nu mă văd neapărat doar cu TikTok-ul, sau poate da, nu știu ce planuri am, n-am niciun plan neapărat. Eu trăiesc acum, momentul ăsta, vedem ce se întâmplă mâine. Nu fac un plan de viață, ca eu peste 10 ani o să fiu miliardară în euro și o să am 10 cai după mine. Nu știu, vedem. Să vedem ce se întâmplă. Iguana Timișoara. Nu știu ce e asta, nu știu. Iguana, nu sunt din Timișoara, din București. Aici m-am născut, nici nu cred că am fost vreodată la Timișoara, nu știu ce e asta. Despre Iguana, auzi, Iguana Timișoara. Ce? Mă rog. Iguana și Emi în persoană, ce drăguț! Nu suport pomul ăsta, mi se pare foarte enervant. M-am și certat azi cu el. I-am zis, bă, tu dacă nu-mi răspunzi la mesaje, o să-ți dau bloc un an de zile, vorbesc foarte serios, adică nu te pune cu mine, că fac icter negru, dar... Ca să știți, este în spate aici și se uită foarte urât la mine, deci te rog frumos, răspundem la mesaje. Când omul îți dă un mesaj, tu îmi răspunzi, da? Nu-mi dai sin, o să-i dau cu asta în cap. Nu dormeai, dar nu mă interesează ce faci. Trebuie să-mi răspunzi. Îmi răspunzi după 10 ore?
când și dormi, când are ochii închiși, trebuie să se gândească, mamă, dar oare mi-a dat proasta aia de Iguana mesaj? O să se uite cu ochii închiși și o să vadă așa, Iguana, mesaj, și o să răspundă, da? Adică ce vrei să zici? Că-s vreo proastă sau ce? Dar ce, ești vreo proastă de-a ta? Doamne ferește, cum să fie o proastă ăla? Ești Iguana, ești... Dar măi la mișto. Ești fix aici. Nu-ți răspund, nu că nu vreau să răspund, nu-ți răspund pentru că dorm. Și nu mai ție. Când? Unde dormi, bă, băiatule? Ok, hai să lăsăm. Hai să trecem peste moment. În general, mi-a căzut și telefonul din cauza ta. Uite ce se întâmplă. Nu mai râde. Lasă-mă dracu în pace. Ia uite. Nici n-am folie pe el. Vezi că îmi plătești telefonul. În general, Emi este drăguț, dar astăzi m-a enervat și n-am o părere bună despre el. Adică, nu știu, dacă m-ați fi chemat, nu știu, ieri, poate ziceam ok, că e ok, dar nu e ok. Așa, despre Iguana 2. Ce înseamnă iguana? Este un animal, nu știu, mie nu-mi place, mie nu-mi plac iguanele, mi se par urâte rău de tot, nu știu, mă sperie, zici că sunt ceva, cum dracule, dinozauri, mie nu-mi plac, chiar nu-mi plac, dar nu știu, mă cheamă iguana sau mă rog, asta e porecla mea. Nu, eu sunt prea top, nu știu, pe lângă, adică, nu-mi plac, nu vreau să le văd, mi-e frică de ele, nu-mi place. Iguana nume real. Mă cheamă Ioana, nu zic numele meu de familie, sau hai că zic oricum era peste tot. Ioana Diaconu, așa mă cheamă pe mine. Nu mă cheamă Iguana, chiar m-a întrebat astăzi cineva dacă am în buletin Iguana. Nu, dar chiar aș vrea să fac chestia asta, mi-ar fi, nu știu, mi-ar fi mare plăcere să pun Iguana acolo. Mi-ar face mare plăcere. Mă scuzați. Iguana și Iulia. Eu cu Iulia suntem prietene de, nu știu, câteva luni, nu mai știu cât timp. Și ne-am prietenit așa, cum ar veni pe TikTok. Am vorbit foarte mult, ne-am înțeles foarte bine și acum în continuare suntem prietene și ne înțelegem mult mai bine. Adică ne cunoaștem mult mai bine, ne-am cunoscut mai bine și la Basa. Am ținut cu ea acolo, chiar dacă am ieșit eu am ținut cu ea. Cum a început Iguana? TikTok. În 2021 am postat eu postam TikTok-uri privat și la un moment dat l-am postat public, din greșeală. N-am vrut, dar l-am postat public, din păcate. Bubuit ăla, mă rog, bubuit mult zis. Nu știu câte like-uri a făcut, nu foarte multe. Am văzut că merge și am mai început eu să fac acolo TikTok-uri cu lip-syncing, cu de-alea nebunii și cam asta a fost. Nu e mare nebunie. Ce planuri are Iguana? Tocmai am zis, nu știu, habar n-am. Eu trăiesc așa pe moment, adică nu fac planuri înainte, că nu știu, habar n-am. Cine știe, poate cad dracu pe jos și spar capul și la revedere, amin. Asta mi-a fost crucea. Astea au fost toate întrebările despre mine de pe Google, TikTok, unde căutați voi chestiile astea cu Discord-ul. Sper că v-a plăcut, să dați aici subscribe pe acest canal nebun și să-mi dați și mie follow pe Instagram, vă rog frumos.